Tocmai am primit acest pachet și sunt foarte curios ce se află înăuntru. Chiar nu-mi dau seama din exterior, e tot sigilat, e albastru, nu scrie nimic. Haha! Încă o trotinetă electrică! Gata! Asta e toată asamblarea necesară. Roata din față are un motor incorporat de 350 de W și este echipată cu o anvelopă plină, motiv pentru care drumul se simte un pic cam dur, nu oferă o amortizare foarte bună, dar cel puțin nu trebuie să mai fac griji în privința penelor de cauciuc. Același lucru pot spune și despre roata din spate, care la fel, la rândul ei, este echipată tot cu o anvelopă plină. Nu mai am grija penelor, dar drumul nu mai este foarte confortabil. Ce pot să mai spun despre roata din spate este că aici este și o frână de urgență, să spunem așa. Apăsând pe aripa din spate, o să frânez puțin mai repede. Ce îmi arată acest display al trotinetei și ce comenzi sunt aici? Buton de claxon, am butonul de set prin care schimb modul de afișaj aici, îmi arată odometrul acum sau tripmetru și timpul de când a fost pornită trotineta, kilometrajul, modurile de asistență. Sunt 3 moduri de asistență pe care le schimb din butonul de speed de aici. 1, 2, 3. Aici am farul care poate puțin reflexa geamului, se poate observa. Mai îmi arată voltajul bateriei și amperajul pe care consumă motorul. Bineînțeles, frâna care este magnetică pe roata din față și accelerația. Cam asta e tot. Frâna nu este tocmai ideală, dar hai să vedem care e distanța de frânare. O să frânez din dreptul stâlpului, din dreptul copacului de aici, după ce am viteza maximă de oră, să vedem în ce distanță mă opresc. Deci, cât să spunem? 1, 2, 3, 4, cam 5 metri, de la aproximativ 25 la oră. Se poate și mai bine, dar nu pot să mă plâng. Chiar o distanță destul de rezonabilă, având în vedere că am folosit și frâna electromagnetică, dar și frâna de picior. Deci, deși are roțile pline, chiar este destul de manevrabilă, se controlează destul de ușor, pe teren uscat. Pe teren ud, sincer, n-aș avea încredere așa la fel de mare să fac așa slalom cum am făcut mai înainte. Dar, ca și manevrabilitate, per total, chiar pot spune că sunt mulțumit. Deci, suspensia chiar mă ajută în situația asta, dar roțile pline și gropile destul de mari dintre dale fac drumul ăsta, sincer, cam dezastruos.
nu-i absolut deloc controlabil sau confortabil. Pe denivelări mai mici, cum ar fi piatră cubică sau dale fără găuri așa mari cum sunt acestea, suspensia chiar se simte și face o diferență. Dar pe denivelările acelea foarte micuțe, anvelopele pline se simt foarte tare, pentru că îți tremură tălpile picioarelor și nu este deloc confortabil lucrul acesta. Dar cel mai mare avantaj pentru anvelopele pline este că nu mai ai grija penei de cauciuc. Dacă mergi pe teren drept, trotineta chiar se comportă destul de bine și ai o senzație destul de plăcută atunci când mergi pe ea. Dar în schimb, dacă mergi pe drum cu denivelări, suspensia își face treaba, te ajută să amortizezi mai bine, dar cum este piatră cubică în zona aceasta, îți oferă o senzație destul de neplăcută, ca niște furnicături în talpă, niște tremurături de alea foarte fine, dar destul de enervante și nu tocmai plăcute. Asta mai mult datorită roților pline pe care această trotinetă le are. Cât de ușor se poate plia dacă vreau să bag în mașină și să iau cu mine undeva. Gata, asta e tot. Acum se readuce la forma inițială. Gata, asta a fost tot. Greutatea nu va fi o problemă la această trotinetă. Și nici dimensiunile trotinetei nu vor fi o problemă, pentru că are o dimensiune foarte redusă și trotineta poate încăpea chiar și într-un portbagaj unui Renault Clio. Și mai rămâne și spațiu de o grămadă de alte bagaje. Când vine vorba de mers pe timp de noapte, trebuie să menționez un lucru destul de important. Ce lumini are această trotinetă? Ei bine, are câte o lumină pe fiecare parte a ghidonului, și pe partea stângă și pe partea dreaptă. Ele luminează intermitent, dar pot să lumineze și continuu. Așa și așa. Și acum luminează continuu aceste lumini, ceea ce fac vizibile trotineta din partea laterală. Iar în partea din față există un far cu 24 de LED-uri. Acest far, până în dreptul ușii garajului sau unde este pisica, sunt aproximativ 8 metri. Credeți-mă, camera cu care filmez acum nu face dreptate. În realitate, lumina pe care o oferă această trotinetă este mult mai puternică și oferă o vizibilitate destul de bună.
Iar dacă o să încerc să filmez trotineta și din partea din față, este destul de evident că această trotinetă este foarte vizibilă pentru traficul pe care îl ai în fața ta. Iar, bineînțeles, să nu uiți de partea din spate, unde există un mic LED care luminează intermitent, iar dacă apăs frâna, acest LED va lumina în continuu pentru a avertiza că eu frânez. După cum s-a observat și în aceste poze, lumina pe care o oferă trotineta este destul de evidentă, dar cu toate acestea recomand cu încredere să folosiți și o veste reflectorizantă atunci când mergeți pe timp de noapte. Și cam asta este tot ceea ce reprezintă luminile pe această trotinetă. Este suficient și își fac treaba foarte bine. Ca să testez autonomia bateriei, am încărcat trotineta la 100% și am mers pe modul 3 de asistență, adică puterea maximă pe care o poate oferi această trotinetă și maxim 30 de km pe oră, prin tot orașul Hunedoara. Pe drum de asfalt, am mers și pe drum drept, dar am urcat și destul de multe pante cam abrupte din punctul meu de vedere. Voltajul este 29,5 volți, am o ușoară pantă în fața mea și nu reușesc să o mai urc cu voltajul acesta. Odometrul este la 33 de km în momentul de față. Când am început testul era la 9 km, deci o autonomie de 24 km. Pentru specificațiile acestea ale trotinetei, autonomia pe care am obținut-o este foarte bună din punctul meu de vedere. Deci, gata, oficial am rămas fără curent. Acesta a fost al doilea test ca să verific autonomia trotinetei și de data aceasta, când am început testul, odometrul îmi indica 38 de km, iar acum îmi indică 65. Voltajul este foarte scăzut, bateria este complet descărcată. Am mers constant pe treapta 3 de asistență pe toată durata testului, iar autonomia obținută în aceste condiții a fost de 27 de km, ceea ce face ca afirmația producătorului că această trotinetă poate obține autonomie de 30 de km să fie o afirmație cât se poate de reală. Chiar se poate obține o autonomie de genul acesta pe această trotinetă. Depinde foarte mult de terenul pe care mergi, depinde foarte mult de greutatea ta, de temperatura exterioară, depinde de foarte mulți factori. Dar afirmația făcută de producător este cât se poate de reală. Deci, ca și concluzie, din punctul meu de vedere, trotineta aceasta are un raport calitate-preț destul de bun. Și apropo de preț, puteți găsi mai multe informații în descrierea clipului. O să pun un link spre locul unde puteți cumpăra această trotinetă. Asta a fost tot deocamdată. Dacă aveți întrebări sau nelămuriri, mi le puteți scrie în secțiunea de comentarii de mai jos. Vă mulțumesc că m-ați urmărit, nu uitați să vă abonați și ne vedem data viitoare.